Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca un joc pe nume Steal an Egg. Am mai văzut jocul ăsta, e destul de popular acum. Trebuie să furăm ouă de la animale, de câte văd. Ok, hai să furăm ouă de la găina. Și cumva animalele dor și noi trebuie să le furăm ouăle. Interesant jocul. Deci cumva pe viteză, din câte văd. Mamă, ce mare ou. Și ne pică de nou un câine. Un câine golden dog. Mamă, ce drăguț e. Bro, zice mama. Așa. Bun, să ducem asta pe aici. Fuse machine. Așa. Aici putem da sell. Trail shop. Mamă, ce... Așa, aici avem trailuri, cumva. Hai să luăm grey. Interesant. Mamă, dar ce au ăștia ci? Așa, bun. Index. Climber. Ce avem? 200 de bănuți. Uitați, și aici sunt locurile. Pădure, lac, deșert, junglă, stăpadă, cumva așa, vulcan, abisal, ocean, adică ocean, preistoric, mama, ce vor fi dinozauri, cosmic și limited egg. Interesant, jocul chiar super interesant. Hai să luăm oul. Hai să luăm ăsta. Fugi, găină! Fugi! Mamă, ce dinozauri au ăștia! Wow, wow, wow. Ok, haideți să punem josul, să vedem. În 40 de secunde. Bun. Și ce avem? Ne arată ok. Este bandă, dar unde e banda mea? Putem fura? Ok, nu înțeleg unde e banda. Bandă? Ok, hai să mai furăm. Hai să furăm ăsta. Hihi. Am furat și un nou. Și cred că ăsta e mai departe. Stai să mă uit la index. Stai puțin să mă uit la index. E de la vulcan și l-am furat. Înseamnă cât e gata? În 3 minute, ok. Și acum deschidem oul ăsta. Mamă, e o pasăre. Hai să vedem cum se cheamă pasărea. Silverbird. Păi interesant, chiar interesant. Acum putem debloca bandă. Bro, what? Bro, deci noi ne antrenăm și ne uităm la chestii așa cu bro, tung, sahur, fură, bro, ce-i asta, bro? Ce sunt astea? Câinii fac farsă. Bro, la ce ne uităm? Parcurs. Și aici putem da inimă și putem da comentarii. LOL. Bro, ce-am făcut? Așa, e să văd așa. Am făcut ceva, nu știu ce. Vine luna spre noi. I got an Lillard. LOL. Bro, ce să stea, bro? Ok. Este timpul să deschidem oul de vulcan, cred. Și ne pică din oul ăsta o iguană de lavă. Ce? Bro, câta dinozaurul! Cât animalul! Ce drăguț iguana! Îmi place. I like it. Hai să luăm o bandă un pic mai bună.
Așa, pot să iau... Hai să luăm asta. Blue treadmill. Ok, hai să fugim puțin. Index. Climber. Ok, ne-a dat 1 milion. Haideți să încercăm să furăm de la acest scorpion. Că pot. Oh, easy. Nici nu mai trebuie să mai vină după mine. Ok, interesant. Bă, da, dinozauri au oamenii ăștia. Bro, de ce au intrat pe chestiile sas? Cred că voi ieși de pe serverul ăsta. Voi ieși de pe serverul ăsta. Bun, am intrat pe alt server și aici sunt și dinozauri și mamuți mai mari, doar că măcar nu mai sunt dinozauri de aia mari. Ok. Hai să dăm upgrade, putem da upgrade la bandă. Plus 12 pe secundă. Ok, hai să vedem ce mai puteți și. Gătește o lămâie. Tai lămâia, pune cu așa, amestecă, pune făină, face un cake. Măi, vedeți că asta e foarte interesant și foarte creativ. Deci, cum să faceți un cake cu lămâie? Fierbeți lămâia, tăiați în nu știu câte bucăți, puneți lămâia, puneți ou, puneți zahăr, parcă și n-am mai văzut. Făină amestecați, puneți în așa, trageți o linie, îl scoateți, dacă vreți puneți stop, dacă nu mâncați așa. Bă, doar, e chiar super fain. Bro, ce face Lil maimuță? Bro. Te rog, zic că nu-i ceea ce cred. Nu zi te rog eu. Ba da, fi ceea ce cred. Bro, ce e asta? Bro, ce e asta, bro? Ok. Oh, putem deschide un ou, acum văd. Ce e asta? E o vulpe. Stai. Fenec. Ce fenec are în română? Cred că vulpe, un fel de vulpe. Așa. Bun, avem 3000, hai să luăm un trail mai bun un pic, purple. Interesant. Ok, hai să mergem un pic mai departe, deșert. Hai să vedem la jungle. Hai să luăm oul ăsta de... luăm lejer. Ba nu, mi-a luat. Ok, deci trebuie să mai facem speed. Ok. Ok, ne mai avem niște bănuți. Mai putem pune capcanul. Oare, lui putem să punem? Bă, ce vine. Oricum, cred că îl ia ușor. Nu mai vine, că e... Bă, ce repede vine a meu. Aici, ok, aici. Oul de... nu știu, de junglă, cumva. Putem să ne dăm upgrade. 1 milion, ok. Hai să ne stăm puțin aici, să ne mai uităm. Da, e cringe oricum, deci e super cringe. Bro, ce... tu unde un porumbel? Bro. Tralalelo. Da. Astea satisfăcătoare. Mi-e plac astea. Cu bila aia foarte... cum se cheamă? Foarte... Stai să-mi scapă. Caldă. Bilă de lavă. Ok. Hai să deschidem... nu. 16... Destul de mare oul. Destul de mare și încă cred că se face mai mare un pic. Mamă, ce are băiatul ăsta? Phoenix! Mamă, ce tare. Ce tare. Dacă urmăriți această mini, adică acest videoclip, nu uitați să băgați și un like și un subscribe și dacă văd foarte multă cum se cheamă? Susținere, voi mai face videoclipuri de genul. Cu aceste jocurile sau, desigur, cu alte jocuri.
Haideți să ne mai uităm. Trebuie să vedem asta. Ce face capra? Ăla e Messi. Art Premium. Ce interesant. Sunt interesant astea, genul de... Așa cred că va fi jumpscare sau ne arată priveliștea? Nu, ok. Ce face? Asta e vulpe? Wait, asta e vulpe! Uite ce drăguțe! Care mi se parcă străguțe. Brairot, bro, ce să astea, bro, ce să astea. Wow. Ce să astea. O să aici, să skip, că-mi plac. Ok. Mamă. Ok, haideți să mai mergem, să mai luăm un op de la... Hai să mai luăm de la junglă să încercăm, că acum am mai făcut un pic de speed. Ce fac căucanele alea? Nu știu eu. Hai să luau ăsta. Și du-te! Mai mult prea rapid. Sau ba nu? Ba da, e mai rapid ca mine, dar tot ajung repede. Și aul. Ce rapid e tigrul ăla. Vreau. Deci, ce face iguana, bro? Bam, deci, fain noi. Ce interesant e. Bun, voi lăsa un pic la farma să fac puțin speed mai mult și revenim. Când am, nu știu, un pic mai mult. Am făcut și eu un pic de speed, nu mult, dar m-am gândit să, dacă vă place, adică oricum voi lua, m-am gândit să iau și eu, unde era? Suntem aici și cu doi abonați parcă, suntem cu Andrei și cu Spider Sammy. Ok. Da, deci am vrut, când stăteam a freca un pic, mi-a părut opțiunea să iau 2 ori X2 speed. Da, și acum nu mai apare. Sau oare dacă stau aici? Da, bun. Deci hai să luăm cu 3 Robux și poate mai iau una. Iau una prima dată. Ok. Și mai iau una, ok? Sau nu, momentan e bine, bun. Haideți să încercăm să luăm de la... Wow, aici, dacă ai balenă sau animale mai mari, poate să fugă ei după, cum se cheamă, după ouă, cumva. Ok, hai, că acum am făcut speed necesar și ajung și eu mai repede. Bun. În 2 minute, cred că aici va fi o gorilă, sper. Mamă, tarantula. Ok, hai să ducem mai pe aici. Mai lăsăm un pic la speed până se deschide oul. Ce face porcul ăsta? Plus că m-am văzut varianta asta cu câine. Bro, tung, Kylian Mbappé, bro. Da, o luat-o razna internetul cu breroții. Bro, crede că este Wukong. Mai mulți aia. Bro. Ok, iarăși tung, ta, să hur. Ce face porcul? Porcul unge pâinea cu gem, parcă, sau nu știu. Ce drăguț. Și acum mănâncă. Asta îmi place. Iară Brairot. Nu, astea scrie că sunt fructe aici. Bă, ce facem? Ok, asta clar e aici. Bro, have a 6-7 day. 6-7. Ce se întâmplă, bro? De ce e așa cringe jocul ăsta? Bro, n-am nici volum, ok. Nu știu nici măcar volum, ok. Super, mega, giga interesant. Ok,
mamă cât aul. Deci cred că va fi o gorilă. Hai să vedem dacă are ce mai aici o gorilă. Da, uitați gorila. Oh, ce drăguță, dar nu prea văd. Uitați, ce drăguță. Ok. Bun. Haideți să imediat deschidem și noi oul ăsta. Într-o secundă. Și acum deschidem hatch. Mamă, ce gorilă drăguță. Ce mare. Mi-mi place. Mamă, toate animalele zic așa. Mamă, gorila de 16K. Ok, un pic mai mult decât iguana. E bine. Ok. Hai să ne uităm aici. Ce faci? Ursulețul taie legume și găina bate la ușă, îi îngrișește și pe... Ok. Jocul ăsta e și tare, dar uneori e și cringe, adică, beroți. Hai să vedem dacă putem fura de la Yeti, dar nu prea cred. Măcar să fac schema, să fac o schemă, adică să mă arunce. Ok, bun, mă aruncă, iau ouăle înapoi, desigur. Ok. Până vine și imediat din spatele meu. Ok, interesant. Am luat de aici un nou de nu știu de ce. Da, bine. Ce e asta? Ce? Aveam eu unul aici de... Da, de tucan. Și să deschis show-ul de... Ce e aici? Oh, avem o focă! Ce drăguță-i! Oh, ce drăguță-i foca! Nu dă mult. E bună. E așa, eu am crezut că e bună, că da, până la urmă e de la Etsy și na. Așa am crezut eu, da? E bine. Mamă, l-a luat-o. Îi dau o bâtă. Aici e vulcanul. Aici e... Și aici e un Cerberus, cred. Ok, n-am nici cea mai mică șansă, știu. Dar vreau să fac schema mea. Ce știu oamenii mei? În ce limbă vorbesc? În germană, cred. Ok. Și, nu mai găsesc în fine. Haideți să mergem cât mai mult să vedem ce zone mai ăsta. Adică să vedem cum arată, că zonele știu care sunt. Aici este Abyssal Ocean. Da. Aici este preistorie. Nici nu mă chinui că mă bage asta cosmic. Ce aici? 10 bilioane. Speed recommended. Ok. N-am ce căuta acolo. Nici n-am mână. Și da. Ok, aici cât e recommended? 2.5, ok, nu-i mult. Și aici cât e recommended? Cât e, bro? Ok, aici nu știu cât e. Da. Și la Yeti cât e? 170, ok. Asta, hai să luăm un. Cred că asta e un mamut. Sper să fie foarte mare. Sper să fie... Bro, deci 170 recommended. Eu am 316k. Cred că e nevoie să mai las un pic cafe ca să-mi face un pic mai mult speed și na. Ok, până atunci să punem show-ul ăsta 5 minute, ok. Revenim când facem și noi măcar un 500k sau poate reușim 1.000.000. Bun, după mai bine de 10 minute, pot să zic mai bine de 10 minute, am terminat show-ul ăsta de puteți deschide și am făcut și noi 1.000.000 de... Nu.
Bă, da, 1.000.000 speed, cred. Bun, hai să deschidem oul ăsta. Mamă, sper că va fi mare. Nu e mare. Da. Sper să fie bun măcar. Cât dă? Mamă, 36 capa, 36 de cap. Așa. Nu am eu cu banii. Nu, aici nu. Aici zice 175, deci clar putem merge lejer la ăsta. Da, 700. Hai să luăm... O, ăsta îmi place, mi se pare interesant. Reușim? Zic că reușim, da. Reușim lejer. Ok, deci, da. Bun. Stole an egg. Yes, sir. Ne să punem oul și e gata în 7 minute. Ok. Acesta cred că va fi cel mai lung videoclip al meu, dacă nu mă înșel. Până acum are 21 de minute. Până acum are 21 de minute. Deci, da. Ce credeți că ne pică de aici? Eu zic că îmi pică. Acum arată oul, eu zic că îmi pică... Nu. Stric asta cu roșu. Sper. Adică orice e bun. Să dea multe capuri. Să dea, nu știu. Bro. Ok. 3000. Putem să luăm unul mai bun? Da, putem ăsta. Hai să luăm pe ăsta. Deci și ăsta ne ajută la speed. Nu știu dacă ne ajută, dar ok, e bine. Așa de ticlu. Ce ticlu cu doamne, Oh, ce drăguț e. E drăguț. N-ai ce zice, foarte drăguț. Chiar e drăguț. Așa. Aici la Abyssal. 2.5. Eu zic că dacă mă chinui un pic, reușesc să le iau. Ba nu. Mamă, dar mă aruncă până în Costinești. Care față costă? Ne deschide o instant aproape. Deschide oul aproape instant. Scoatem câinele, din păcate trebuie să scot că e un pic așa mea. E printre ceilalți slabi. Și să avem loc să deschidem oul ăla. Bun, hai să deschidem și... Deci că e un ardei, așa arată. Deci chiar a picat un ardei, wow! Hai să vedem a câtele ai. Nu... Fix la care l-am zis, bro. Fix la... Am zis eu roșu și cine în chili. Bro, iarăși Brayrot. Ok, asta e cel mai bun, că dă 51k. Ok, deci chiar e bun acest vulcanul. Pentru mine. Pentru alții poate nu e bun. Dar ea care este deja la cosmic, clar nu e bun. Ce interesant e ăsta. Confiscat. Așa, confiscăm. Ok, cum a ajuns? Cum a ajuns? Oare? Ok, cred că am făcut... M-a dus un pic mai... Nu mi-am luat avântul. Bro, cum? Ok, și strap. Deci cum a reușit atunci și acum nu reușesc? Poate mai greu. Sper. Și acum, du-te! Da, nu mi-am luat avânt destul. Cred că e. Ok, sper ca asta să fie mare. Ok, bro, iar m-am băgat la banda cringe. În 3 minute,8. Ok. Trebuie să mă scoatem momentan, mai lăsăm pasărea. Pic până e gata ol. Așa, hai să vedem ce mai perci. Bro, ce scâini ăștia? Ce-s o pasăre?
Animalele mănâncă mâncare. Pisici, adică. Familia Simpson. Bombini cu Sinifang, bro, foarte cringe aici. Și hamsterul ăla. Ok. Fructe ai, doar că nu sunt fructe, că ce să astea? Sticle de suc, nu sticle. Ba da, sticle. Așa. Faci parcurs realitate. Interesant. Vedem ce are Andrei. Mamă, cât au are Andrei. Mamă, stă turnatorul. Ok, upgrade de 120, ok, nu e mult. Bine, e pic de mult, dar da. Hai să luăm un nou. Mă duc tot la Hydra sau ce asta. Hydra. Trebuie să găsesc un nou diferit care am luat eu. Uite. Ăsta. Ăsta negru. Deci ăsta negru e... n-am mai luat oul ăsta, sper. O, ce mic e. Cât te closează? Ok, ăsta... Mamă, cât animalele am. Ce... Royal Ps... Ok. E un fel de vultur, cred. Știți voi la ce mă refer? Ăla, Simsul din Buceci, dacă știți. Nu știu bine să zic, da. Da. Imediat te clăsesc două ori și le deschidem. Mamă, plus 200 are băiatul ăsta, abia plus 30, ok. Ok. Ce e asta? Shrek. Bă, ce tare asta, Shrek-ul. La grande combinațiunea asta. Ok, s-o deschis, hai să deschidem ouăle. Mamă, cât ouăle! Ok, asta lăsăm la final. Hai să deschidem ăsta micuț. Ce asta? Tot o iguană, cred. Cred că e o iguană. Ok. Un fel de iguană. Un fel de iguană. Ok, și deschidem oul ăsta. Sper să fie ceva bun. Ceva nou, desigur. Ce-i ăsta? Taur de lavă? Wow. Flaming, mamă. Taur în flăcări. Mamă, ce interesant. Super fain jocul ăsta. Bro, dar și eu am luat pasatul canul. Ok. Bun, cam aici, cred că aici vom închide și noi, sau nu, stai să dăm așa. O secret egg. Nu, trebuie neapărat să luăm asta. Că e secret. Și poate să ne îmbice un mamut foarte mare. Ce nu? Strap. Ok. Nu probleme de război. Ok. Bă, iar am intrat pe panta asta. Deci, deschidem și noi, mamă, cât îi? În 3 minute vine ăla. Vine ăla care îmi dă oul aproape deschis. E bine. Deci mai așteptăm. Sau mai bine pun un pic pauză și când e gata oul revenim. Băi și fete, tocmai s-a terminat timpul de la ou, am mai lăsat și un pic la farmacie și acum îl deschide și... Nu cred așa ceva, avem un... Oh my god, avem primul meu cosmic! Ce tare!
Mamă, și Rainbow. Din câte văd eu, Clarlia, wow. Mamă. Nu uitați dacă vă place acest videoclip, nu uitați să băgați și pe un like, un subscribe. Eu am fost Luca. Ne vedem la următorul episod. Toate cele bune. Pa, pa!